Pentru Herea, care încearcă să preia pe lângă Daniel Lung, care comite hands. Este lovitură de la 11 metri pentru giuleșteni în minutul 6 plus cartonaș galben pentru fundașul central al studenților. Nu știu dacă se impunea această măsură. A fost hands, însă nu a părut deloc ceva intenționat. Putea rămâne Lung fără cartonaș galben la această fază. Execută Ovidiu Herea, golgheterul giuleștenilor. Față în față Herea cu Cezar Lungu. Herea înscrie 1-0 pentru Rapid din minutul 7, al 12-lea gol marcat de Herea în acest sezon. Și iată, Rapid își face meciul foarte ușor. Oțelul joacă în această seară de la 21 și 30 de minute în direct la DigiSport un meci extrem de important cu FC Vaslui. Relațiile dintre cele două cluburi mai mult decât în 5. Preluare bună a lui Ferfelea, pasă pentru Lazar, care este blocat în prima fază și apoi e hands. E hands. Dan Alexa a făcut un hands cât toate zilele la șutul lui Valentin Lazar. Acestea sunt momentele care l-au făcut pe Daniel Isăilă să reclame erorile de arbitraj. Iată-l pe Lazar blocat de Vâtcă foarte bine, apoi Alexa face un hands cât se poate de clar, se duce cu mâna stângă întinsă mijlocașul Rapidului, însă Hațegan nu vede acest lucru. Ar fi trebuit să o facă Miclo. Și într-adevăr este golul de 2-0 marcat de Ștefan Grigorie. În acest moment nu se mai pune problema învingătoarei în regie. Grigorie marchează al 3-lea gol al sezonului și egalează pe Roman și Alexa. Teixeira, omul cu pasa decisivă. O acțiune foarte frumoasă a Rapidului. O acțiune simplă,